despre decorarea zmeului. Mulți mă întreabă, dom'le, pot să-i pun colțare? Pot să-i pun la coadă hârtii și floricele? Bineînțeles că nu e bine dacă pui hârtii și floricele pe coadă, nu mai joacă zmeul bine. Eu am făcut colțare, sute de zmeuri am înălțat cu colțare, dar de la un timp am constatat că dacă vrei să înalți un zmeu când nu bate vântul, le faci colorate, cât mai ușoare. Că colțarele mai îngreunează zmeul, mai ales dacă pui o hârtie groasă, carton sau lipiciu să fie foarte greu. Când eram mici, noi desenam un vultur, făceam steag, ce doream noi, desenate, bineînțeles. Dar așa cum am zis, măurarul mă făcea cu colțare și trebuia să-l înalți la vântare. Deci nu, dacă îl înalți la vânt mai tare, nu e nicio problemă dacă e puțin mai greu. Dar eu totdeauna am căutat să fie foarte, foarte ușor și foarte rezistent. V-am arătat cum îl fac eu față de alții. În lume o să vedeți zmeuri ca acestea cu femei frumoase, cu peisaje frumoase. Acum faceți și asta cum doriți. Dar eu respect tradiția celui care m-a învățat, bătrânul zmeurar, care făcea numai așa cu colțare și eu am respectat tradiția. Dar dacă și dumneavoastră vreți să faceți așa, o să vă arăt cum, fiindcă mulți au încercat și au zis că au stricat o coală. O să vă arăt cât de simplu e și economicos chiar. Dintr-o coală folosești și îți mai rămâne încă de 2 zmeuri. O să vă arăt imediat. Aceste colțare au dimensiunea 15 cm, așa, 15 cm, da? Și în schimb rombul are 18 aici și 10 așa. Deci o să vă arăt cum să face. Deci cum să face? Iau hârtia, o să lucrez pe partea albă ca să se vadă, da? O faceți în circulare, vreți dumneavoastră. Deci aici o să măsor deci la 15 cm, aici, fac semn. După care o să lucrez mai bine cu o carioca ca să se vadă, să vedeți dumneavoastră cum vine. Observați? Cu carioca. Deci, vin așa și trag. Îmi duc până în capăt. Acum, am zis că e vorba de 15. Deci măsor aici la 15. O dată. Deci de 2 ori. Și de 3 ori. Aici o să pun 18. Da? Pentru romb. După care vin așa și trag aici o dată. O dată aici. Și o dată aici. Nu trebuie să fie chiar milimetric. Uitați cum e. Vedeți? Acum. Trebuie să fac diagonală. Deci vin așa, aici, din capăt în capăt. Da? Ca să fac colțarele. Și vin și trag așa. Odată. De 2 ori. Observați, pentru colțare. Și aici am 15. Deci o să măsor 7,5. Și la 7,5 fac o linie. Observați cum vine. Aici e jumătatea. Are 18. Și aici 15, da? Colțarele. Trag jumătatea aici. Pentru romb. Vă arăt imediat. Observați. Și o să încerc acum, deci, ca să tai hârtia pe linie, ca să vadă mai bine.
așa. Aici. Bun. Vedeți? Acesta este. După care o să tai în diagonală. Aici. Observați? Până aici. Observați? Până aici. Și celălalt, la fel. Tai aici. Observați? Așa. O să iasă bine așa. Deci am cele 4. Și acum rămâne să discutăm despre romb. O să vin mai aproape să arăt. Uitați. Deci, aici are 18. Trageți o linie pe mijloc. Va avea aici, până aici, 5 cm și aici 5 cm. Și iese romb. După care îl tai așa și e perfect. Deci, vedeți, pot tai așa, observați. Încep și tai așa, observați. Perfect. Și în partea aceasta, observați. Aici. Și aici. Uitați. Acesta este romb. Bineînțeles că eu am făcut cu carioca ca să vedeți. Numai să puteți să folosiți un creion. Și chiar puteți să ștergeți dacă ați greșit. Am făcut repede un zmeu, 10 minute și cu 20 de minute l-am uscat. Atenție la lipici, trebuie să fie un lipici lemn, hârtie. Că muncești și se dezlipește și e păcat de Dumnezeu. Am arătat cum se face lipiciul, un lipici foarte, foarte bun. Uitați cum este, extraordinar de bun. Și se usucă imediat. Puteți să învățați să faceți. Și atunci, în zmeu, ca să vedem cum facem. Îl pun aici. Iau un colțar, o să lucrez cu mâna, dar puteți să lucrați cu o până, depinde ce lipici aveți. Lipiciul meu nu e un lipici toxic. Deci, din făină, fiartă, cu zacă, cu sare, tot ce trebuie ca să iasă foarte bine, trebuie fiert bine, bineînțeles. V-am explicat cum. Și să usucă foarte, foarte repede. Deci pot să lucrez cu mâna, uitați, nu trebuie să pun mult, trebuie să pun foarte puțin, nu îl îngreunez. Și vin și pun, aici să zicem. Încep aici, pe colț, aici. Scuzați. Așa. Bun. Al doilea. Asta. Întind bine lipiciul, așa cum am zis, să nu fie greu. Eu am putea să fie totdeauna cât mai ușor zmeul. Și am evitat chiar în ultimul timp, eu am descoperit, așa cum am zis, că e mai bine să-l desenez sau să-l pictez cu vopsea acrilică. Așa. Pun și aici. Da? Observați? Îl întorc. Iau colțul 3. Așa. Îl pun peste tot. Ca să lipească, să nu rămână undeva, să nu fie lipit bine și o să dezlipească. Așa. Vine aici. Sunt exacte. Observați? Exact.
Așa. Și colțul 4. Peste tot. Verificați. Așa. Asta ca să respectăm tradiția. Așa. Așezi aici. Imediat. Așa. Dați. Și acum, pe mijloc, dar înainte măsurați ca să vină exact pe mijloc așa și punctați cu un creion. Da? Bun. Luăm asta. Eu o să-l pun din ochi. Ca să vină drept, asta mă refer, să îl puneți strâng. Da? Vă uitați cum să face lipiciul, care este extraordinar de bun și nu vă costă niciun bani, aveți în casă tot ce trebuie. Deci, încă el aici, am pus în mijloc. Eu am experiență și îl pun exact, fără să mă măsor, fără să nu... Și uitați-vă cum este colțarea. Am zis, e puțin mai greu, dar se înalță plafon mai tare, nicio problemă. Asta e tradiția, așa îl făcea bătrânul zmeurar. Urmăriți videoclipurile mele că explicam totul despre zmeu, deci căutați pe canal și ceea ce vă interesează sau ceea ce nu știți dumneavoastră, uitați-vă ca să învățați. Totodată am și un curs, dacă vreți într-adevăr să știți foarte, foarte bine despre zmeu, urmăriți acel curs. Achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.